Omul acesta a murit în anul 1945, liniștit, fără zgomot, fără titluri în ziare. Dar înainte să moară, a lăsat 7 secrete despre lumea voastră de azi, despre banii din contul vostru, despre corpul vostru, despre războaiele care umplu ecranele, despre o națiune pe care nimeni nu o bănuiește și despre un eveniment cosmic fără precedent în istoria omenirii. 7 viziuni pe care le-a rostit în somn, cu ochii închiși, fără să știe ce spune, și pe care istoria le-a confirmat una câte una cu o precizie care îți taie respirația. Ce urmează în acest video nu a fost asamblat niciodată astfel până acum. Iar după ce veți auzi ultima profeție, cea pe care Casey însuși a păstrat-o ascunsă până la capăt, nu veți mai putea privi lumea din jur la fel ca înainte, nici măcar pentru o singură zi. 14.000 de lecturi documentate, 14.000 de transcrieri păstrate cu grijă, arhivate la Virginia Beach, studiate de cercetători din întreaga lume și accesibile oricui dorește să le citească. Nu ale unui savant, nu ale unui general, nu ale unui om de stat, ale unui fotograf dintr-un orășel din Kentucky care nu terminase nici liceul. Edgar Casey s-a născut în anul 1877 pe o fermă fără nimic remarcabil. Școală modestă, muncă la câmp, rugăciune duminicală, o viață care nu anunța nimic. Totul s-a schimbat în ziua în care, pus într-o stare de transă, a început să descrie propria boală cu o precizie pe care niciun medic al vremii nu o demonstrase în fața lui. Conștiința lui era absentă. Cuvintele ieșeau corecte, precise, verificabile. De atunci, timp de peste 4 decenii, el a prezis al doilea război mondial cu ani înainte ca cineva să le ia în serios, a anunțat prăbușirea bursei din anul 1929, a descris atacul asupra bazei Pearl Harbor și destrămarea Uniunii Sovietice, când nimeni nu putea concepe că un astfel de imperiu ar putea dispărea. Nu era un mistic vag, era un caz documentat, verificat și imposibil de ignorat. Dar dintre cele 14.000 de lecturi ale sale, există 7 pe care aproape nimeni nu le-a citit, 7 pe care presa nu le-a discutat și cercetătorii nu le-au asamblat niciodată într-un singur tablou. 7 viziuni despre epoca noastră, despre ce se întâmplă acum cu pământul, cu banii voștri, cu corpul vostru, cu națiunile care se ciocnesc pe ecrane în fiecare zi. Iar când le priviți împreună, când vedeți modelul pe care îl formează, ceva în voi se schimbă în mod ireversibil. Și acea schimbare, spunea Casey însuși, este exact primul pas al trezirii pe care a văzut-o venind. Primul lucru pe care Casey l-a văzut pentru epoca noastră nu era politic, nu era economic și nu era spiritual. Era fizic, concret și de o amploare pe care mintea obișnuită refuză să o accepte. El a văzut pământul însuși intrând într-o perioadă de transformare violentă și inevitabilă. În mai multe lecturi dintre cele mai puțin cunoscute, Casey a descris schimbări geografice masive, nu metaforice, ci literale, întregi mase de pământ scufundându-se în ocean, altele ridicându-se din adâncuri. A menționat explicit Japonia, mari părți din nordul Europei și coasta de est a Statelor Unite ale Americii ca zone de risc major în această perioadă. A vorbit despre vulcani care se vor trezi unul după altul, declanșându-se în lanț ca niște domino uriașe. A descris erupții simultane pe continente diferite, cu tremure de o intensitate neobișnuită și modificări ale reliefului pe care generațiile anterioare nu le-au trăit niciodată. Dar cel mai tulburător lucru pe care l-a spus era altceva. A vorbit despre o deplasare a axei polare a Pământului. Timp de decenii, această afirmație a fost ridiculizată de oamenii de știință. Pământul nu se schimbă atât de rapid, spuneau scepticii. Casey a exagerat la acest capitol. Dar acum, în anul 2026,
aceleași date științifice încep să pună sub semnul întrebării acel zâmbet condescendent. Activitatea vulcanică globală a atins niveluri pe care nu le-a mai înregistrat de zeci de ani. Vulcani care dormeau de secole s-au trezit unul câte unul. În Islanda, erupțiile se succed într-un ritm pe care geologii îl descriu drept anomalie fără precedent. În Japonia, activitatea seismică îngrijorează chiar și cei mai optimiști specialiști din domeniu. În Statele Unite ale Americii, zona de subducție Cascadia, din nord-vest, prezintă semne de activitate monitorizate cu o atenție tot mai mare de către cercetători. Dar ceea ce alarmează cel mai mult comunitatea științifică este deplasarea polului magnetic nordic, un fenomen real, măsurat, documentat și în continuă accelerare. Polul magnetic nordic a părăsit Canada și se îndreaptă spre Siberia cu o viteză de 55 de kilometri pe an. La începutul secolului 20, această deplasare nu depășea 10 kilometri anual. Accelerarea este atât de puternică încât hărțile de navigație aeriană trebuie recalibrate în mod regulat pentru a rămâne precise și utilizabile. Casey a explicat acest fenomen într-un mod pe care știința convențională nu l-a luat în calcul până de curând. El a spus că Pământul este o ființă conștientă, vie, care răspunde la conștiința colectivă a omenirii. Când omenirea este în conflict, Pământul tremură. Când omenirea este divizată, Pământul se crăpă. Și a subliniat că aceasta nu este o metaforă poetică, este o realitate literală. Planeta și omenirea sunt conectate printr-o legătură energetică pe care știința abia acum începe să o intuiască, iar Casey a legat explicit aceste transformări geologice de perioada politică pe care o traversăm. A spus că seismele și erupțiile se vor intensifica exact atunci când diviziunile umane vor atinge punctul lor culminant. Priviți în jur. Tensiunile globale sunt la un nivel istoric. O figură politică polarizatoare, un bărbat cu părul auriu care împarte o națiune și prin ea întreaga lume, se află în centrul unui haos fără precedent, iar Pământul pare să reacționeze în timp real la această fractură a conștiinței colective. Coincidență? Poate, dar așteptați să auziți ce urmează înainte să vă formați o opinie. Casey a adăugat ceva ce puțini cercetători au subliniat. Aceste transformări fizice ale Pământului nu sunt o pedeapsă. Ele sunt un proces de recalibrare. La fel cum un organism viu își reglează temperatura când este bolnav, Pământul își reajustează structura când conștiința care locuiește trece printr-o criză de creștere. Dureros? Da. Necesar? Absolut. Și tocmai de aceea, această primă profeție nu trebuie citită cu frică, ci cu luciditate. Nu suntem spectatorii unui dezastru. Suntem participanții unui proces de transformare planetară pe care Casey l-a văzut cu zeci de ani înainte ca primul semn să devină vizibil. Iar dacă prima profeție vă face să vă întrebați ce urmează, răspunsul vine imediat și lovește și mai puternic. Dacă prima profeție v-a zguduit Pământul de sub picioare la propriu, cea de-a doua vă lovește direct în buzunar. Casey a prezis prăbușirea bursei din anul 1929, iar acest lucru îl știu mulți. Dar ceea ce aproape nimeni nu știe este că el a vorbit și despre un al doilea colaps financiar, mult mai profund și mai fundamental decât primul. El a descris un sistem construit pe nisip, o lume în care bogăția există doar pe ecrane, în care moneda și-a pierdut orice legătură cu ceva real și tangibil. A spus că va veni o vreme când oamenii vor înțelege că cifrele din conturile lor bancare nu reprezintă nimic concret, că întreaga economie mondială se sprijină pe încredere oarbă și că acea încredere se va prăbuși. Nu dintr-o dată, nu într-o singură zi dramatică, ci treptat,
ca un zid care mai întâi crăpă în locuri nevăzute, apoi cedează brusc și fără avertisment. Casey a spus că oamenii vor simți această eroziune în viața de zi cu zi cu mult înainte ca experții să o recunoască oficial. Și dacă vă uitați la ce se întâmplă acum, veți înțelege imediat despre ce vorbea el. Datoria globală a atins niveluri pe care omenirea nu le-a mai cunoscut niciodată în întreaga sa istorie. Băncile centrale tipăresc bani într-un ritm amețitor, diluând valoarea fiecărui leu, euro sau dolar aflat în portofelul vostru. Inflația a erodat economiile unor generații întregi de oameni care au muncit o viață întreagă și descoperă acum că ceea ce au strâns nu mai valorează cât credeau acum 5 ani. Monedele digitale contestă sistemul bancar tradițional din toate direcțiile. State întregi se clatină la granița falimentului, iar o întrebare se ridică tot mai des în tot mai multe colțuri ale lumii. Ce valoare reală au aceste cifre de pe un ecran? Sunt ele altceva decât o iluzie colectivă menținută în viață doar prin credința oarbă a miliardelor de oameni care nu înțeleg cu adevărat sistemul în care trăiesc? Casey nu s-a oprit la descrierea colapsului și tocmai aceasta este partea care transformă profeția dintr-un avertisment sumbru într-o viziune de speranță. El a văzut și ce va înlocui sistemul vechi. A descris un mecanism de schimb complet nou, nu bazat pe acumulare, ci pe contribuție reală la bunăstarea colectivă. Un sistem în care valoarea nu se măsoară în cifre abstracte, ci în ceea ce fiecare om aduce cu adevărat în viața celorlalți. Sună utopic, știți și voi. Dar Casey a precizat că acest sistem nou nu va veni de sus, nu de la guverne, nu de la instituții financiare internaționale. Va apărea de jos, din comunități mici, din inițiative locale, din oameni care au renunțat să mai aștepte ca sistemul să se repare singur. Și de acolo se va extinde, lent la început, apoi cu o viteză pe care nimeni nu o va anticipa. Iar legătura cu figura politică polarizatoare despre care Casey a vorbit în alte lecturi este directă și tulburătoare. El a văzut că haosul economic al acestei perioade va fi accelerat de decizii politice îndrăznețe care vor zgudui fundamentele comerțului mondial. Tarife masive, războaie comerciale, realinieri ale alianțelor economice care vor forța fiecare națiune să-și regândească locul în ordinea globală. Recunoașteți acest scenariu. El se desfășoară în timp real, chiar acum. Dar Casey a adăugat ceva esențial. Acest colaps nu este o catastrofă, ci o naștere. Dureroasă, haotică, înfricoșătoare, dar absolut necesară pentru ca ceva radical mai bun să vină pe lume. Nu poți construi o casă nouă pe fundația putredă a celei vechi. Mai întâi trebuie să dărâmi ce nu mai poate fi salvat. Iar oamenii care vor traversa această perioadă cu înțelegere, nu cu panică, vor fi primii care vor construi pe terenul nou. Întrebarea pe care Casey v-ar pune-o acum este simplă și directă. Cum traversați voi acest colaps? Cu frică sau cu încredere că pe cealaltă parte a haosului vă așteaptă ceva ce merită construit? Pentru că răspunsul la această întrebare nu determină doar starea voastră interioară, determină, potrivit viziunii lui, ce fel de lume veți ajuta să construiți după. Dar prăbușirea financiară este doar a doua piesă a puzzle-ului. Cea de-a treia vă privește direct, nu contul vostru bancar, ci corpul vostru, celulele voastre, chiar codul genetic cu care v-ați născut. Există un lucru pe care Casey l-a spus despre corpul vostru și care, la momentul respectiv, părea o fantezie pură. Astăzi, același lucru este studiat în laboratoare de biologie moleculară din toată lumea. El a afirmat că ADN-ul vostru conține cu mult mai multă informație decât știința cunoaște și că cea mai mare parte a codului vostru genetic nu este inutilă, ci adormită, așteptând să fie activată. Știința convențională numea această porțiune ADN gunoi, pentru simplul motiv că nu îi înțelegea funcția.
Casey, a spus că această etichetă este una dintre cele mai mari greșeli pe care le-a făcut vreodată gândirea științifică. Acea parte inutilă este de fapt un program complet instalat în fiecare celulă a corpului vostru, un program pe care nimeni nu l-a deschis încă, dar care urmează să fie activat exact în această perioadă a istoriei. El a descris capacitățile conținute în acest cod adormit cu o precizie care lasă fără cuvinte. Vindecare spontană a unor afecțiuni pe care medicina actuală le consideră incurabile, intuiție profundă care depășește simpla logică, perceperea unor realități dincolo de cele 5 simțuri obișnuite și o formă de comunicare directă între minți, fără cuvinte și fără tehnologie. Capacități pe care le-am uitat de milenii, dar pe care le purtăm în noi ca pe un patrimoniu nedeschis. Și a spus că aceste capacități vor fi reactivate spontan la anumiți oameni exact în această perioadă a istoriei omenirii. Nu uniform, nu simultan pentru toți. Unii le vor trăi mai devreme, alții mai târziu. Dar procesul a început deja și semnele lui sunt vizibile pentru cei care știu ce să caute. Epigenetica, un domeniu relativ recent al biologiei, a demonstrat că ADN-ul nu este un program rigid și imuabil. El poate fi activat sau dezactivat. Prin ce? Prin mediul înconjurător, prin emoții, prin stările de conștiință. Cercetătorii au arătat că meditația schimbă literalmente expresia genică, că stresul cronic poate activa gene asociate bolilor grave și că emoțiile pozitive, precum recunoștința și compasiunea, le pot dezactiva. Casey văzuse toate acestea cu 80 de ani înainte, fără microscop, fără laborator, în somn. Dar iată partea care îi privește direct pe mulți dintre cei care urmăresc aceste cuvinte. Casey a descris simptomele acestei activări cu o acuratețe uimitoare, simptome pe care medicina convențională nu le poate explica și pe care milioane de oameni le trăiesc chiar acum, fără să înțeleagă ce li se întâmplă. Țiuit în urechi fără cauză medicală identificabilă, furnicături în corp, vise extrem de vii și de coerente, o sensibilitate crescută la emoțiile celor din jur. La acestea se adaugă momente de claritate absolută, urmate de faze de confuzie intensă, schimbări ale tiparelor de somn, o atracție bruscă și puternică față de natură, față de liniște și față de singurătate. Dacă recunoașteți aceste trăiri, nu sunteți bolnavi și nu sunteți singuri. Potrivit viziunii lui Casey, acestea sunt semnele unei evoluții în curs, nu ale unei disfuncții. Corpul vostru se recalibrează pentru a funcționa la un nivel de conștiință superior. Aceleași energii care fac pământul să tremure și care erodează sistemul financiar global acționează simultan asupra biologiei umane. Totul este parte din același proces, o transformare care operează la toate nivelurile deodată, de la structura geologică a planetei până la codul genetic al fiecărui individ în parte. Casey a legat această activare de contextul politic și social al epocii noastre într-un mod care merită toată atenția voastră. El a spus că haosul și diviziunea generate de evenimentele actuale nu sunt doar un test pentru societate, sunt un test pentru fiecare om în parte. Fiecare moment de tensiune, fiecare provocare, fiecare alegere între frică și înțelegere este o oportunitate de activare. Nu metaforică, ci biochimică și energetică, reală și măsurabilă. Cu cât mai mult alegeți răspunsul conștient în locul reacției instinctive, cu atât mai mult din acest cod adormit se deschide. Cu cât mai mult rezistați impulsului de a vă lăsa târâți în ură și în panică, cu atât mai mult evoluați spre ceea ce Casey a văzut că omenirea poate deveni. Fiecare om care face această alegere contribuie la un proces colectiv de proporții pe care puțin și l-ar putea imagina.
Dar dacă această a treia profeție vă pune în față propria transformare interioară, cea de-a patra vă aruncă într-un mister cu mult mai vechi. Unul ascuns sub nisipul deșertului, în adâncul oceanului și în memoria pierdută a unei civilizații despre care știința oficială preferă încă să tacă. Aceasta este profeția care îi face pe sceptici să râdă cel mai tare și tot ea este cea care a primit cele mai tulburătoare confirmări științifice din ultimele decenii. Casey a vorbit în mod repetat despre o civilizație antică numită Atlantida, nu ca despre un mit poetic sau o alegorie filosofică, ci ca despre o realitate istorică păstrată în ceea ce el numea Cronica Akasha, memoria vie a întregului univers. El a descris o civilizație avansată tehnologic, existentă în urmă cu aproximativ 10.000 de ani, distrusă prin propria aroganță și prin folosirea iresponsabilă a unor tehnologii de o putere extraordinară. O civilizație care știa lucruri pe care noi abia acum începem să le redescoperim, surse de energie liberă și nelimitată, tehnici de vindecare prin sunet și lumină, o înțelegere a conștiinței umane cu mult superioară oricărui manual de psihologie modern. Dar iată ce ne privește direct. Casey a spus că înainte de distrugerea Atlantidei, înțelepții acelei civilizații au ascuns cunoașterea acumulată în 3 locuri precise de pe suprafața Pământului. Primul, o cameră subterană situată sub Sfinxul din Egipt. Al doilea, un sit submarin în apropierea insulelor Bahamas. Al treilea, un loc pe care nu l-a identificat cu claritate, plasat undeva în zona Yucatanului sau în Asia Centrală. Timp de decenii, arheologii au ignorat aceste afirmații cu superioritatea caracteristică instituțiilor care se tem mai mult de ridicol decât de adevăr. Dar în anul 1991, studii realizate cu tehnologie de tip radar terestru au detectat anomalii sub Sfinx, cavități, camere, structuri care nu ar trebui să existe acolo conform teoriei oficiale. Iar ce s-a întâmplat imediat după? Autoritățile egiptene au blocat orice acces. Nici o săpătură autorizată, nici o investigație oficială, nici un răspuns public. Întrebarea rămâne deschisă până astăzi. Ce se află sub Sfinx? Și mai important, de ce nu se vrea ca lumea să afle? În apropierea insulelor Bahamas, exact în perioada pe care Casey o indicase pentru apariția primelor dovezi, au fost descoperite structuri subacvatice în dreptul insulei Bimini, blocuri masive de piatră, așezate în rânduri regulate pe fundul oceanului, cunoscute astăzi sub numele de Drumul din Bimini. Geologii oficiali susțin că e o formațiune naturală. Tot mai mulți cercetători independenți contestă această explicație cu argumente greu de ignorat. Casey a spus că această cunoaștere ascunsă va fi redescoperită atunci când omenirea va fi pregătită să o primească și a legat această redescoperire direct de perioada de tranziție pe care o traversăm acum. Nu este o coincidență că tocmai în ultimii ani interesul față de tehnologiile alternative de energie, față de medicina prin frecvențe sonore și față de istoria neoficială a omenirii a explodat la nivel global. Ceva se mișcă sub suprafață, la propriu și la figurat. El a adăugat o avertizare pe care puțin o citează. Aceleași forțe care au distrus Atlantida sunt active și astăzi. Aroganța puterii, folosirea tehnologiei pentru control în loc de eliberare, concentrarea cunoașterii în mâinile câtorva pe seama tuturor celorlalți, acestea sunt tiparele care au dus o civilizație întreagă la dispariție. Iar momentul în care trăim este, potrivit lui Casey, momentul în care omenirea fie învață lecția Atlantidei, fie riscă să o repete. Figura polarizatoare cu părul auriu despre care a vorbit în alte lecturi
este parte din acest tipar nu pentru că ar reprezenta o reîncarnare atlantidă sau ceva asemănător, ci pentru că prin felul în care zgâlție instituțiile și structurile de putere, creează, fără să vrea, condițiile în care adevăruri ascunse mult timp încep să iasă la suprafață. Haosul pe care îl generează este, paradoxal, un catalizator al transparenței. Cunoașterea din sala arhivelor, indiferent dacă va fi găsită fizic sub Sfinx sau va reapărea prin alte canale, conține, potrivit lui Casey, răspunsuri la întrebări pe care medicina, fizica și filozofia modernă le pun fără să le găsească rezolvarea. Răspunsuri despre natura conștiinței, despre relația dintre corp și energie, despre istoria reală a speciei umane pe acest pământ. Și dacă această a patra profeție vă lasă cu sentimentul că există mult mai mult sub suprafața realității decât vi s-a spus vreodată, ați înțeles exact ce a vrut Casey să transmită. Dar cea mai controversată, cea mai șocantă și, pentru mulți, cea mai de neacceptat profeție nu este aceasta. Ea vine imediat după și îi privește pe cei pe care întreaga lume îi consideră astăzi adversari. Există o profeție a lui Casey care nu se potrivește niciunui curent de opinie, niciunui partid politic și niciunei tabere ideologice. O profeție care deranjează în mod egal pe toată lumea și tocmai de aceea merită toată atenția voastră. Într-o lectură documentată, un american din Kentucky, creștin practicant, a rostit aceste cuvinte exacte: din Rusia va veni speranța lumii. Nu în legătură cu comunismul, nu prin forță militară, nu prin dominație economică, ci printr-o renaștere spirituală care va surprinde întreaga planetă. Când Case a spus acestea, războiul rece era în plină desfășurare. Uniunea Sovietică era inamicul declarat al Occidentului, simbolul a tot ceea ce America combătea. A afirma că speranța lumii va veni de acolo era nu doar șocant, era de neconceput pentru oricine îl asculta. El a precizat că această renaștere nu va porni de la conducători, nu de la Kremlin, nu de la structurile de putere ale statului. Va porni de jos, din popor, dintr-o mișcare spirituală profundă înrădăcinată în sufletul rus, care se va răspândi apoi ca un val în toată lumea. O transformare care nu va putea fi controlată, dirijată sau oprită de nicio instituție politică sau religioasă. Casey a adăugat că, pentru ca această speranță să se manifeste, Rusia va trebui să traverseze mai întâi o perioadă de haos și întuneric, din cenușa căreia va renaște cu un mesaj de frăție pe care omenirea îl va căuta cu disperare. Cei care cunosc istoria secolului 20 înțeleg imediat că această descriere se potrivește perfect cu ce s-a întâmplat după destrămarea Uniunii Sovietice, eveniment pe care Casey îl prezisese cu decenii înainte. Dar profeția nu se oprește aici și tocmai continuarea ei este cea care tulbură cel mai mult. El a spus că pentru ca această speranță să se cristalizeze pe deplin, Rusia va trebui să fie călăuzită de prietenia cu națiunea care are inscripționat pe moneda ei: în Dumnezeu ne încredem, Statele Unite ale Americii. Două națiuni care par ireconciliabil opuse, purtând în realitate misiuni complementare pentru viitorul omenirii. Casey a descris apropierea dintre aceste două mari puteri ca pe unul dintre semnele clare că o lume nouă se naște. Nu o alianță militară, nu un acord comercial, ci o convergență a conștiințelor, o recunoaștere reciprocă că, dincolo de rivalitate, există un destin comun. O idee pe care, în contextul anului 2026, mulți o vor considera fie naivă, fie periculoasă, în funcție de tabăra din care privesc. Și tocmai aceasta era pentru Casey dovada că profeția atinge ceva adevărat. El spunea că adevărul profund nu aparține niciunei tabere, le depășește pe toate. Îi deranjează pe toți în egală măsură, pentru că îi obligă să iasă din cutia în care s-au instalat confortabil
și să vadă mai larg decât li s-a permis să vadă. Profeția despre Rusia face exact asta. Nu justifică nicio politică și nu condamnă niciun popor. Figura cu părul auriu care domină titlurile presei mondiale are o relație complexă și controversată cu Rusia, subiect de dispute aprinse în întreaga lume. Trădare sau diplomație? Geniu politic sau naivitate periculoasă? Casey nu răspunde la aceste întrebări politice. El privea dincolo de jocurile de putere dintre națiuni spre ceva mult mai profund, sufletul unui popor și destinul său în tabloul mare al istoriei umane. El a adăugat însă și o avertizare gravă pe care nu o putem trece cu vederea. Dacă această frăție nu se va materializa, dacă cele două națiuni vor rămâne prizoniere ale ostilității reciproce, lumea va intra într-o perioadă prelungită de întuneric. Nu un război nuclear în sensul clasic, ci o închidere a conștiinței umane în frică, conflict și separare pentru generații întregi. Nu bombele sunt cea mai mare amenințare, ci înghețarea sufletului colectiv al omenirii într-o stare de permanentă suspiciune și teamă. De aceea, această profeție este urgentă tocmai acum, în acest moment. Deciziile pe care le iau liderii acestor două națiuni în zilele, săptămânile și lunile care urmează nu sunt simple mișcări geopolitice. Sunt, potrivit viziunii lui Casey, mutări pe o tablă de șah cosmică, ale cărei mize depășesc orice calcul strategic sau electoral. Este vorba despre direcția în care se va îndrepta conștiința colectivă a miliardelor de oameni care locuiesc această planetă. Dar dacă această a cincea profeție vă plasează în mijlocul celei mai mari tensiuni geopolitice a epocii noastre, cea de-a șasea coboară din nou la nivelul cel mai personal cu putință. Nu la contul vostru bancar, nu la codul vostru genetic, ci la corpul vostru bolnav sau sănătos și la sistemul care decide de secole dacă aveți sau nu dreptul să vă vindecați singuri. Casey a fost înainte de orice altceva un vindecător. Majoritatea celor 14.000 de lecturi ale sale au vizat sănătatea, boli concrete, oameni reali, suferințe pe care medicina vremii nu le putea rezolva. Și ceea ce a spus el despre medicina viitorului, citit astăzi, nu mai pare o viziune mistică. Pare un raport științific scris cu câteva decenii prea devreme. Afirmația lui centrală era simplă și radicală în același timp. Boala nu începe în corp. Începe în minte, în emoții, în suflet. A trata corpul fără a trata rădăcina interioară a suferinței este ca și cum ai vopsi din nou o casă al cărei fundament se prăbușește. Ascunde problema pentru o vreme, dar nu o rezolvă. Și între timp, fundația continuă să cedeze nevăzut. Medicina occidentală a ignorat această idee timp de decenii cu o consecvență remarcabilă. Corpul era privit ca o mașinărie. Identifici piesa defectă, o repari sau o înlocuiești și trimiți pacientul acasă. Emoțiile, conștiința, viața interioară nu aveau ce căuta în cabinet. Erau considerate irelevante pentru procesul biologic al bolii și al vindecării. Dar astăzi există un domeniu științific numit psihoneuroimunologie, studiul conexiunii dintre gânduri, emoții și sistemul imunitar. Iar concluziile acestui domeniu confirmă cu instrumentele biologiei moleculare exact ceea ce Casey afirmase fără niciun instrument. Stresul cronic distruge sistemul imunitar în mod literal și măsurabil. Emoțiile neexprimate generează inflamații la nivel celular. Resentimentul prelungit este asociat cu afecțiuni hepatice. Frica cronică slăbește rinichii. Tristețea neîndoliată afectează plămânii. Furia reținută atacă inima. Acestea nu sunt metafore spirituale. Sunt concluzii publicate în reviste medicale internaționale, verificate și replicate în laboratoare independente.
Medicina tradițională chineză și Ayurveda știau aceste lucruri de milenii. Casey le-a văzut și el dintr-o perspectivă diferită și a prezis că medicina occidentală va ajunge în cele din urmă la aceleași concluzii. Ajungerea aceasta se petrece chiar acum în fața ochilor noștri. Meditațiile ghidate sunt prescrise în unele spitale europene ca parte a tratamentului oncologic. Terapia prin sunet câștigă credibilitate științifică în cercetarea neurologică. Studii riguroase demonstrează că rugăciunea și intenția pozitivă au efecte măsurabile asupra procesului de vindecare. Medicii încep să vorbească deschis despre necesitatea tratării pacientului în totalitatea sa, nu doar a simptomelor sale fizice izolate. Casey a văzut însă și că această revoluție medicală va fi combătută cu înverșunare de cei care profită din sistemul actual. Industria farmaceutică, construită pe tratarea simptomelor în loc de vindecarea cauzelor, are un interes financiar direct în perpetuarea modelului actual. Instituțiile medicale tradiționale, a căror autoritate se erodează când oamenii descoperă că se pot vindeca prin mijloace pe care sistemul le ignoră, vor rezista schimbării cu toate resursele disponibile. Lupta pentru dreptul vostru de a alege cum vă vindecați nu este marginală și nu este nouă. Ea se desfășoară în parlamente, în agenții de reglementare, în comisii științifice și în redacțiile marilor publicații medicale. Deciziile privind finanțarea cercetării, reglementarea medicinei alternative și accesul la terapii neconvenționale determină în mod direct dacă această medicină a sufletului poate înflori sau va fi sufocată înainte să ajungă la cei care au nevoie de ea. Dar Casey a insistat asupra unui lucru pe care nicio instituție nu vi-l poate lua. Nu trebuie să așteptați ca sistemul să se schimbe pentru a începe. Fiecare gând de recunoștință autentică întărește sistemul imunitar în mod demonstrabil. Fiecare emoție eliberată în loc de reprimată vindecă o parte din corpul vostru. Fiecare moment de meditație reală reprogramează expresia genică într-o direcție favorabilă sănătății. Conștiința voastră este prima și cea mai puternică medicină pe care o aveți la dispoziție și este gratuită, inaccesibilă oricărui monopol și imposibil de interzis. Aceasta a șasea profeție este poate cea mai aplicabilă din toate, cea care poate schimba ceva concret în viața voastră, începând chiar din momentul în care ați înțeles-o. Dar ea este totodată pregătirea pentru ceea ce urmează, cea mai amplă, mai profundă și mai transformatoare dintre toate cele 7 viziuni pe care Casey le-a lăsat omenirii. O profeție care nu vorbește despre un om, despre o națiune sau despre o instituție. Vorbește despre toți oamenii simultan și despre ce se întâmplă când suficient de mulți dintre ei se trezesc în același timp. Atenție! Înainte de a continua, trebuie clarificat un lucru esențial. Ceea ce Casey a numit conștiința Cristă nu are legătură cu o religie anume, cu o biserică sau cu vreo doctrină teologică. El însuși, deși creștin practicant, a vorbit despre ceva cu mult mai cuprinzător decât creștinismul sau orice altă tradiție spirituală organizată. A vorbit despre o stare a conștiinței, accesibilă oricărui om, indiferent de credință, cultură sau origine. Concret, conștiința Cristă descrisă de Casey este starea în care un om își amintește pe deplin cine este cu adevărat. Nu un corp fragil pierdut într-un univers indiferent, ci o extensie a sursei divine înseși, înzestrată cu o putere creatoare pe care nici măcar nu o bănuiește în viața obișnuită. El a spus că Isus nu a venit să fie adorat, ci să demonstreze că fiecare om poate atinge același nivel de conștiință pe care el îl atinsese, nu prin supunere față de instituții, ci prin munca interioară autentică. Iar profeția centrală, cea pe care Casey a păstrat-o pentru final în propriile sale lecturi, este aceasta. Această conștiință va reveni pe pământ, nu în forma unui singur om coborând din nori, ci ca un val de trezire colectivă.
Milioane de oameni din toate colțurile planetei, recunoscându-și simultan natura divină, într-un proces care va transforma civilizația umană într-o singură generație. El a descris cum va evolua acest proces cu o precizie care astăzi pare mai puțin profetică și mai mult descriptivă. Va începe lent, cu indivizi izolați care se trezesc primii, fără să știe unii de alții, fără coordonare, fără organizare. Apoi se va accelera, ca un efect de bulgăre de zăpadă, până când va atinge un punct de basculare, un moment în care suficient de mulți oameni vor fi treziți pentru ca întregul câmp al conștiinței colective să se răstoarne ireversibil. Gândiți-vă la câți oameni cunoașteți care în ultimii ani au început să se intereseze de meditație, de spiritualitate, de dezvoltare interioară, subiecte pe care nu le-ar fi atins acum un deceniu. Câți dintre ei au trecut printr-o criză brutală, o boală, o pierdere, o prăbușire care i-a forțat să regândească tot ce credeau că știu despre viață? Câți dintre ei simt intuitiv că ceva mare se petrece fără să poată pune în cuvinte ce anume? Aceasta nu este o coincidență sociologică, este accelerarea despre care Casey a vorbit. Și fiecare om care se trezește accelerează trezirea tuturor celorlalți. Procesul este exponențial prin natura sa, la început imperceptibil, apoi brusc, ca o avalanșă, care schimbă peisajul întreg într-o clipă. Casey a plasat explicit începutul acestei accelerări în perioada pe care o trăim acum, în prima jumătate a secolului 21, cu un punct de intensitate maximă în deceniile pe care le traversăm. Figura polarizatoare cu părul auriu apare și în această profeție, dar nu în rolul pe care v-ați putea aștepta. Casey nu a văzut în ea un om trecut sau iluminat. A văzut un catalizator involuntar. Prin felul în care este imposibil de ignorat, prin polarizarea extremă pe care o generează, prin haosul pe care îl produce în structurile vechi, această figură obligă fiecare om de pe planetă să se confrunte cu întrebări pe care altfel le-ar fi amânat la nesfârșit. Ce cred eu cu adevărat? Ce este adevărat dincolo de opinii? Cine sunt eu dincolo de tabăra în care m-am așezat? Acestea sunt întrebările care contează, nu întrebările politice, nu dezbaterile despre politici și decizii administrative. Întrebările existențiale, cele care ajung la miezul identității. Ele sunt semințele trezirii. Orice om care și le pune cu onestitate face un pas spre conștiința despre care Casey a vorbit. Orice moment de întrebare autentică este un moment de evoluție reală. Casey a descris lumea care se naște din această trezire colectivă cu o frumusețe sobră, fără naivitate și fără promisiuni goale. Nu un paradis în care totul este perfect, ci o lume în care suficient de mulți oameni sunt treziți pentru ca sistemele de control, manipulare și divizare să nu mai funcționeze. O lume în care tehnologia servește conștiința în loc să o întemițeze, în care energia este liberă și abundentă, în care vindecarea este înțeleasă ca un proces al sufletului la fel de mult ca al corpului, în care educația cultivă intuiția alături de intelect. Dar el a adăugat imediat că această lume nu este garantată. Este posibilă și depinde în întregime de alegerile individuale și colective pe care le facem acum, nu mâine, nu după alegeri, nu după ce se rezolvă criza geopolitică. Acum, în fiecare zi, în fiecare interacțiune, în fiecare moment în care alegeți între frică și înțelegere, între divizare și recunoaștere, între reacție automată și răspuns conștient. Fiecare astfel de alegere este o contribuție la nașterea sau la amânarea lumii pe care Casey a văzut-o venind. Până acum ați auzit 7 profeții separate. 7 viziuni despre pământ, despre bani, despre corpul vostru, despre o civilizație pierdută, despre 2 națiuni rivale, despre medicină și despre conștiință. Fiecare dintre ele privite izolat este tulburătoare.
Dar adevărata putere a ceea ce Casey a lăsat nu stă în fiecare piesă în parte, stă în modelul pe care îl formează împreună. Iar când îl vedeți, nu mai puteți să nu îl vedeți. Prima profeție. Pământul tremură și se transformă. Corpul fizic al planetei se recalibrează pe o nouă frecvență, răspunzând la criza de creștere a conștiinței colective care îl locuiește. Nu este un dezastru aleatoriu. Este un organism viu care reacționează la starea interioară a speciei sale dominante. A doua profeție. Sistemul financiar se prăbușește. Structura veche de control bazată pe raritate artificială și pe încredere oarbă își pierde treptat prehensiunea. Miliarde de oameni încep să pună întrebări la care sistemul nu mai are răspunsuri credibile, iar această eroziune a legitimității este mai periculoasă pentru ordinea veche decât orice criză economică tehnică. A treia profeție. ADN-ul uman se activează. Corpul biologic al omenirii evoluează pentru a găzdui un nivel superior de conștiință. Transformările fizice ale planetei și transformările biologice ale oamenilor nu sunt procese paralele și independente. Sunt fețele aceleiași monede, expresii simultane ale unui singur proces de amploare cosmică. A patra profeție. Cunoașterea veche reapare. Memoria colectivă a omenirii se trezește, recuperând înțelepciunea pierdută a unor civilizații anterioare care știau lucruri pe care noi le redescoperim acum cu uimire, crezând că le inventăm pentru prima dată. Sala arhivelor nu este neapărat o cameră fizică sub un monument. Este și o metaforă pentru tot ce omenirea a uitat despre sine și acum începe să-și amintească. A cincea profeție. Doi adversari sunt împinși unul spre celălalt. Semnalul geopolitic că lumea veche, bazată pe rivalitate, pe blocuri opuse și pe logica războiului rece, se apropie de capătul său. Convergența dintre națiuni care par ireconciliabil opuse nu este o slăbiciune diplomatică. Este, potrivit lui Casey, unul dintre semnele cele mai clare că ceva fundamental s-a schimbat în conștiința colectivă. A șasea profeție. Medicina se întoarce la rădăcini. Omenirea redescoperă că vindecarea adevărată nu poate ocoli sufletul, că trupul este oglinda vieții interioare și că nicio pastilă nu poate repara ceea ce o emoție nerezolvată a construit în ani de tăcere. Această schimbare de paradigmă în medicină nu este marginală, este poate cea mai profundă revoluție culturală a epocii noastre. A șaptea profeție. Conștiința se trezește în masă. Punctul final și sensul tuturor celorlalte. Toate celelalte 6 profeții nu sunt altceva decât etape pregătitoare, straturi succesive ale unui singur proces, eliberarea omenirii din starea de somn colectiv în care a trăit de milenii și recunoașterea naturii sale divine reale. Vedeți acum modelul complet? Pământul se pregătește. Sistemul vechi se demontează. Corpurile evoluează. Memoria se recuperează. Dușmanii devin aliați. Medicina se vindecă pe sine. Și conștiința se trezește. Nu 7 procese separate care se întâmplă simultan prin coincidență. Un singur proces uriaș operând la toate nivelurile realității în același timp, convergând spre același punct. O transformare a omenirii fără precedent în istoria sa cunoscută. Casey a văzut acest tablou complet într-o epocă în care nimeni nu putea concepe că va fi vreodată relevant. L-a descris cu o precizie care astăzi nu mai poate fi atribuită simplei imaginații și a plasat convergența tuturor acestor procese exact în deceniile pe care le trăim, cu un punct de maximă intensitate în perioada curentă, în anii 2020 și ceva, când toate cele 7 fire se strâng simultan într-un singur nod.
Iar dacă până acum ați fost spectatori ai acestei prezentări ascultând cu interes și cu curiozitate, este momentul să înțelegeți că rolul vostru nu este de spectator. Nu ați ajuns la aceste cuvinte din întâmplare, nu ați petrecut acest timp ascultând despre 7 profeții dintr-o simplă curiozitate intelectuală. Ceva în voi a răspuns. Și acel ceva este exact despre ce a vorbit Casey când a descris trezirea care se accelerează. Capitolul final nu este o concluzie, este un început și el vă privește direct. Casey nu a fost un profet al catastrofei. Nu a lăsat în urmă viziuni sumbre menite să paralizeze sau să înspăimânte. A lăsat un ghid, concret, aplicabil, la îndemâna oricărui om, indiferent de educație, statut sau convingeri. Iar dacă cele 7 profeții descriu ce se întâmplă în lume, acest ghid descrie ce puteți face voi în mijlocul acestei transformări pentru ca ea să vă găsească pregătiți, nu copleșiți. Primul îndemn pe care Casey l-a repetat în 10 de lecturi diferite este meditația zilnică. Nu ore întregi de practică avansată, nu ritualuri complicate, nu sisteme de inițiere. 10 minute de liniște autentică în fiecare zi, un spațiu în care să tăceți suficient de mult pentru ca ceva mai adânc decât gândul obișnuit să poată vorbi. El spunea că în liniște și numai în liniște găsiți răspunsurile pe care niciun expert, niciun lider și niciun algoritm nu vi le poate oferi. Al doilea îndemn este alegerea conștientă a iubirii în fața fricii. Și Casey știa că sună simplu până la naivitate, dar el preciza că este exact opusul naivității. Este cel mai puternic act de rezistență față de forțele care mențin omenirea într-o stare de teamă permanentă. Fiecare dată când alegeți înțelegerea în locul urii, când refuzați să vă lăsați târâți în divizare, când răspundeți conștient în loc să reacționați instinctiv, slăbiți concret mecanismele de control care prosperă pe anxietatea colectivă. Al treilea îndemn privește corpul, și nu în sensul unor regimuri elaborate sau al unor protocoale stricte. Casey insista că trupul este instrumentul prin care conștiința se exprimă în această lume. Cu cât instrumentul este mai curat, cu atât muzica este mai clară. Mâncare vie, apă curată, mișcare în natură, somn suficient, nu ca obiective de performanță, ci ca acte de respect față de vehiculul prin care sunteți prezenți în această perioadă extraordinară a istoriei. Al patrulea îndemn este cel mai neglijat dintre toate. Să vă găsiți oamenii. Casey spunea că această transformare nu poate fi traversată în izolare. Nu pentru că ar fi imposibil tehnic, ci pentru că natura ei este colectivă. Aveți nevoie de oameni care înțeleg ce se petrece, care nu vă privesc ca și cum ați fi pierdut mințile când vorbiți despre conștiință, energie sau trezire spirituală. Aceste conexiuni nu sunt un lux, sunt o necesitate vitală în traversarea unui moment de această amploare. Al cincelea și ultimul îndemn este cel mai dificil de urmat și totodată cel mai eliberator. Încrederea în proces, chiar și atunci când totul pare că merge în direcția greșită. Casey a văzut că în spatele haosului aparent există o ordine divină care operează cu o inteligență pe care mintea rațională nu o poate cuprinde în întregime. Tot ce se destramă acum, se destramă pentru că nu mai poate susține ce urmează. Tot ce pare pierdut face loc pentru ce nu poate fi încă văzut, dar vine cu certitudine. Înțelegeți ce înseamnă cu adevărat să fiți în viață în acest moment al istoriei? De-a lungul a mii de ani de civilizație umană au existat momente de cotitură, perioade în care totul s-a schimbat, în care ordinea veche a cedat și ceva nou a luat naștere. Cei care au trăit în acele momente nu știau întotdeauna că participă la ceva definitoriu. Unii au murit fără să înțeleagă, alții au văzut și au ales să contribuie.
Diferența dintre ei nu a fost inteligența sau statutul, a fost gradul de trezire. Voi sunteți în unul dintre aceste momente acum. Nu undeva la periferia lui, nu aproape de el, în centrul lui, în miezul fierbinte al celei mai mari transformări pe care specia umană a traversat-o în istoria sa modernă. Casey spunea că sufletele care aleg să se încarneze în perioadele de mare tranziție sunt suflete vechi, suflete care au mai trăit multe vieți, care s-au întors deliberat tocmai pentru a fi prezente și active în momentele critice. Dacă cuvintele acestea rezonează în voi, dacă ceva în interiorul vostru vibrează la tot ce ați auzit astăzi, atunci probabil că nu ați ajuns aici din întâmplare. Purtați în voi o experiență, o înțelepciune și o lumină care sunt necesare exact acum. Nu în sensul ego-ului, nu ca o distinție față de ceilalți, ci ca o responsabilitate față de momentul în care vă aflați. Simpla voastră prezență conștientă face o diferență reală în câmpul colectiv al conștiinței umane. Casey a încheiat una dintre ultimele sale lecturi cu ceva care rămâne valabil astăzi mai mult ca oricând. Există printre voi suflete adormite care nu știu încă ce sunt. Misiunea voastră nu este să le treziți cu forța, nu să le convingeți, nu să le argumentați. Misiunea voastră este să luminați atât de puternic încât ele să-și amintească singure că și ele sunt lumină. Nu există act mai revoluționar, nu există contribuție mai mare la lumea nouă decât aceasta, să fiți întregi, treji și prezenți într-o lume care se luptă să-și amintească cine este. Profeția lui Casey nu este un verdict asupra lumii, este o invitație, cea mai mare invitație pe care o poate primi un om, invitația de a participa conștient la nașterea unei lumi noi, de a fi mai mult decât un martor al istoriei, de a fi unul dintre cei care o fac. Această naștere începe în voi, în alegerile voastre zilnice, în momentele în care decideți să vedeți dincolo de aparențe și să vă amintiți cine sunteți cu adevărat. Lumea nouă pe care Casey a văzut-o nu vine din cer, vine din oameni ca voi, care au ales să se trezească.